Vreau să bei bere? Mă, Grigore, joci la ruletă? Ce numere ai pus? 21. 21? Da. Și ce număr mai pui? 30, 30? 36, Da, să cât schizi? Dar cât ai pus? 50. 50 de euro ai pus, mă, Grigore. Da, mă. Vai, mă, ce ai făcut cu oia aia care ți-o trimis-o tucanul? Ai mâncat-o? Păi o for Ramadan? E gata la Ramadan. Ai, l-ai prins, mă, Grigore. L-ai prins, mă. Todavía no se ha hecho ninguna. No, cât ai luat? Cât ai luat? Aproape 300. Serios, mă? 300, mă, Grigore, ai luat. Băi, Meru, ai bani, băi? I-am gata. Gata. Serios? Ce pe bere, nu? Da, eu bei bere. Ce vrei să faci? Să joci aici, mă, Grigore? La parat? Bei bere, mă, Grigore. Ai grijă că de acolo cade, nu? Vrei să câștigi aici, mă, Grigore? Cât câștigi? Cât bagi, mă? 50 de euro? Nu, mă, aici numai 5 euro e gata. Cât? 5, mă. Păi de ce? Nu ai bani, dacă nu ai bani. Asta nu-i bună, băi, ăsta din. Nu-i bună. Care-i bun, mă? Băi, schimbe. Bun pe babuinos? Nu, mă, asta e bună. Femeile? Da. Nu, mă. Schimbe. Asta. Femeile, mă? Da. Îți plac femeile? Dai bani la femei? Nu mai. A, mă, dai bani. Dacă nu ai bani, cum eu pot să dai bani cu femeile? Păi ai câștigat